Te salut cu drag! Sunt Ioana Andrievici, unul din membrii fondatori ai Asociației Mâini Unite. De peste 13 ani suntem implicați în proiecte comunitare, ajutăm copiii să-și urmeze visurile acolo unde nu se poate din cauza familiilor nevoiașe în care s-au născut, ajutăm astfel de familii să trăiască omenește, ajutăm așa cum putem acolo unde există nevoie și întotdeauna creăm speranță. De peste 13 ani am fost implicați și suntem trup și suflet în comunitate. În această primăvară avem bucuria ca împreună cu Promenada Sibiu să participăm la proiectul Promenada Inimilor prin campania Dăruiește Speranță. Iată cum poți fi și tu parte din această campanie. Orice bon de 100 de lei la cumpărăturile făcute în Promenada Sibiu poate ajuta Asociația Mâini Unite. Ce trebuie tu să faci este ca un bon de minim 100 de lei să-l scanezi în aplicația Spot și astfel 20 de RON din acea sumă se va duce spre proiectele Mâini Unite. Te îndemn ca până pe data de 4 aprilie să intri în această campanie, să faci bine și împreună cu noi să dăruiești speranță. Îți mulțumim că ești parte din comunitatea noastră și că răspunzi pozitiv acestui mesaj. Și nu uita, dăruiește speranță și Mâini Unite va dărui celorlalți o bucurie în comunitate.